unde e de pus nu puteți vedea decât dacă vă uitați cu atenție la această rubrică. Săptămâna asta lucrăm cu cei de la Dance Planet. E vorba despre sala de fitness din zona cartierului Brâncuș, cartierul ANL din drumul Taberei. Alături de noi, Sorana, Cosmina și Monica. Bună dimineața! Vai de mine! Roxana, te rog să te apropii de fetele noastre. Sorana, bună, fetelor! Astăzi facem Power Yoga. Astăzi o să începem cu Namaste. Este salutul din yoga folosit de yogin pentru începerea zilei. Știi ceva? Eu știu să stau în poziția lotus. O să trecem și o prin oră ea. Stau dacă vrei. O să trecem și prin ea, o să fie jumătate lotus. Care, stânga sau dreapta? Față în față. Ok. Fetelor, să nu le lungim cu vorba, Haideți să ne așezăm față în față. O să practicăm pentru început Surya Namaskara. Este salutul soarelui. Acesta se practică dimineața de către yogini. Dimineața este considerat cel mai spiritual moment al zilei și înainte de a mânca cu 2 ore aproximativ, yoginii fac această practică. O să facem o parte din acest salut al soarelui. Haideți să începem cu palmele în centru. Să ne concentrăm puțin, să ne liniștim. Și expirăm. Inspirăm pe nas, ducem brațele sus, privim spre cer. Expirăm, coborâm, chair position, ne așezăm. Inspirăm, ducem brațele înainte. Expirăm, trunchiul jos, întindem genunchii. Inspirăm, privim în față, întindem spatele. Expirăm, ducem drept în spate. Inspirăm din nou brațele sus spre cer. Expirăm, coborâm. Și inspirăm, ducem piciorul stâng, plank position. Expirăm, downward dog. Întindem spatele și inspirăm, ridicăm piciorul drept sus. Arabesc, expir, cobor. Inspir stângul, expir, cobor. Inspir dreptul, expir, inspir stângul, expir. Și inspirăm, coborâm, plank position. Expirăm drept în față. Inspirăm, brațele sus. Expirăm, coborâm. Să aducem stângul și din nou brațele sus, privim în sus. Expirăm, revenim. Ne luăm un moment și din nou inspirăm. Expirăm, coborâm. Când inspirăm, inspirăm pe nas. Expirăm pe gură, trunchiul jos. Inspirăm, privim în față. Expirăm drept în spate. Și inspirăm, brațele sus. Expirăm, coborâm. Inspirăm stângul. Expirăm, downward dog. Inspirăm, piciorul drept sus, arabesc. Expir, cobor. Inspir stângul. Expir. Inspir dreptul. Expir. Inspir stângul. Expir, cobor. Și inspir, trunchiul jos. Strângem abdomenul, strângem spatele. Expir, drept în față. Inspir. Expir. Aduci celălalt picior. Și inspir, privesc în sus. Expir. Foarte bine, ne luăm un moment. Și o să mergem mai departe către Lotus Position, exact ce ai spus. O să începem printr-o postură de echilibru. Inspirăm, ducem piciorul stâng sus. Expirăm, ducem piciorul în exterior. Încercăm să ne menținem echilibru. Inspirăm. În timp ce expirăm, așezăm talpa în interior. Suntem în tree position. Încercăm să ducem și celălalt braț sus. Expirăm, coborâm. Și acum celălalt picior lângă ăsta, nu? Uite, m-ai făcut să mă dezechilibrez. Mai deconcentrat, inspir. Așez piciorul și acesta este lotus jumătate. În timp ce expir, mă așez în chair position. Inspir, brațele sus. Expir, încă jumătate de oră în această poziție. Inspir. Expir, mă ridic. Foarte bine. Și acum o să prindem piciorul la spate. Vom face dancer position. În dancer position, haideți să ne dăm mâna și să ne aplecăm ușor în față, una către cealaltă. Foarte bine. Tragem de picior în sus, ne concentrăm.
Și revenim lent. Și inspirăm, deschidem brațele. Expirăm, coborâm. Inspirăm, brațele în față. Expirăm, trunchiul jos și întindem genunchii. Inspirăm, privim în față, vină puțin mai aproape de mine. Expirăm, pas, ducem în spate. Inspirăm. Expirăm din nou, downward dog. Întindem bine spatele și trunchiul. Inspirăm, coborâm. Expirăm, genunchi, genunchi. Haideți să rămânem așezați. Așezăm palma dreaptă, palma stângă la călcâi. Și inspirăm. Începem să ridicăm bazinul. Suntem în camel position. Expirăm, revenim. Și acum haideți să ducem brațul drept în spate, brațul stâng și să relaxăm capul, relaxăm trunchiul, încercând să atingem solul. Copii, vă place yoga? Am înțeles. Așa se vede și de aici. Și ne ridicăm pe partea exterioară. Ne ridicăm pe partea exterioară. Palmele în centru, bazinul sus, plank position din nou, downward dog. Revenim și acum o să facem o mică săritură în față, întoim genunchii și sărim. Atenție să nu dăm cap în cap și inspirăm. Expirăm și ne aplecăm una către cealaltă. Semnificativ.